Salut, prieten, bine v-am regăsit. Mă bucur să vă știu bine, sănătoși, că e tot în regulă. Vă mulțumesc pentru mesaje. Multe mesaje, nu credeam că o să prind așa sau o să fie pe placul vostru vlogul de ieri cu amintirile din copilărie, cum am crescut cu cheia de gât, că asta suntem generația copiilor crescuți cu cheia de gât, dar mă bucură că ați fost de acord în multe privințe cu mine și mi-ați confirmat asta, mi-ați scris și mesaje, mulțumesc. Vorbim un pic de, începem așa, puțină actualitate și după aceea o dăm în amintiri, că e perioada de amintiri, de vacanță, de nu se întâmplă mai nimic și vedem că e bătut în cuie cu Mutu la Craiova, vedem că Steaua a făcut primul transfer Alexandru Crețu, că e pe cale să-l facă pe al doilea și ăsta mi până acum am zis, bă, cu biserica poate să fie un, așa, un criteriu, un motiv în plus pentru patronul de acolo să aleagă antrenorul sau jucătorii sau că sunt credincioși. Bă, da, văd că acum s-a trecut la nivelul celălalt. Credincioși suntem marea majoritate dintre noi, indiferent dacă o spunem sau nu. Adică dacă facem fală cu asta că suntem credincioși sau nu. Dar acum văd că vor să transfere, vrea patronul de acolo să transfere un jucător că e înalt și că dă cu capul. Și e vorba despre Scheroni de la Botoșani. Bun, asta cu credința, hai că poate o înțeleg, că omul e foarte credincios, că crede că îl va ajuta Dumnezeu dacă va avea slujitori credincioși. Și e crezul și părerea patronului de acolo. Bă, dar să aduci la fotbal unul că e înalt și că dă cu capul, ferească Dumnezeu. Iar alt lucru care, și eu nu prea l-am văzut pe Scheroni să sară la cap. El dă cu capul că e mare. Dar cu piciorușele alea subțirele așa, n-are pic de forță. E lent. Pe faza de construcție nu prea te ajută, că am văzut ce a încercat să implementeze Croitor acolo și în afară de pasa lungă, de diagonalele alea care din cauza faptului că este lent, că informația de la căpățână la picior ajunge mai greu, că are drum lung de parcurs, abuzează de aceste pase lungi pentru că intră în criză de timp și de spațiu și de soluții. Și atunci, tare în diagonală, iese echipa mai sus și hai să câștigăm mingea a doua, ce respinge adversarul. E, Steaua tot timpul a fost o echipă care a construit, care încearcă să plece cu progresia, da, cu posesia, să construiască de la portar. Și tu vrei să-l aduci pe Scheroni că e înalt. Și să eventual să și construiești cu el, că de acolo începe portarul și unul dintre cei doi fundași centrali. Mi se pare un pic, dar bine, la ce valori, ce scară de valori avem în general, așa, în societate și în sport și a, nu ar mai trebui să ne mire nimic. Poate mă mir așa de idiot, de retard ce sunt, ca să am ce să vorbesc cu voi. Știți, zic, mamă, ce mirat e fătălău ăsta de niță, mă zice și el acolo ca să vorbească. O să-i răspund scurt așa și la un purtător de ăsta de ecusondă antrenor, că s-a simțit deranjat ce am spus de individualizare și de părinți, că aleg fel și fel de tirtipliși de ăștia, și îmi scrie unul de ăsta, un retard, care, atenție, este patron de școală de fotbal și antrenor. E un cioflingar, un mincinos probabil, păstrând proporțiile, un păcălici, care păcălește părinții. Și mă întreabă el pe Facebook, domne,
Ce să le spun eu copiilor dacă mă întreabă cine a fost Robert Niță? Ce mare... Păi bă renegatule, copilul străzii ce ești? Păi nu trebuie să le spui tu, mă, că poate să-și întrebe părinții să caute pe internet cine a fost Robert Niță. Iar cu siguranță Robert Niță a fost ce tu n-o să ajungi nici dacă te mai naști de 3 ori, mă, păcăliciule care ești. Și poți să le spui că a fost un fost fotbalist. Bun spre foarte bun. Nu un păcălici care le ia banii la oameni pentru nimic. Ulterior a încercat el să o mai dreagă puțin când i-am spus câteva dintre lucrurile care vi le-am spus și vouă, dar nu, la mine nu merge cu limbisme după... am înțeles, domne, să nu mai scrii pe grupul ăsta... N-am scris pe niciun grup. Am pus pe pagina de Facebook link-ul vlogului și probabil de acolo a mai fost distribuit. Și de aceea a ajuns pe grupul școlii de fotbal respective. Dar după părerea mea este un vlog educativ, cum sunt multe altele referitoare la copii, la povești spuse despre un fotbalist, lucruri care și tu, măi, tentativă de antrenor, patron păcălici mincinos ce ești, ai de învățat. Și chiar i-am rugat pe părinți care au copiii la școală să-mi spună și mie așa cam ce faci tu pe acolo. Și dacă îți mulțumiți, nu sunt mulțumiți, că dacă vrei să o luăm așa să desfacem firul în patru, o putem face, prietene, nu-i problemă. Pe orice temă vrei tu, cu atât mai mult pe teme fotbalistice. Dar eu zic să te mulțumești cu ce păcălești acolo și să nu încerci să faci pe deșteptul că ești tu suporter al unei echipe care este rivală tradițională a Rapidului. Și eu am fost fotbalist la Rapid. Nu zic important sau mai puțin important, da? Așa că vezi-ți de păcăleala ta în continuare și... nu le răspunde tu copiilor, că tu probabil nici nu știi. Tu probabil ai fost sincer că în prostia ta nu știi exact ce a făcut, cine a fost și fotbalistul Robert Niță. Așa că roagă-i, dacă te întreabă în caz că te întreabă vreun copil, roagă-i să caute pe internet. Nimic mai mult. Închei paranteza că oricum ți-am dat cam multă importanță și mai să nu-ți faci reclamă acum că a vorbit Robert Niță despre tine. Ilustru necunoscut ce ești. Revenind la amintiri, că am terminat cu retardul și cu actualitatea. Actualitatea am mai văzut. Dinamo din ce în ce se scufundă. A dat FIFA nu știu ce decizie, nu știu dacă e definitivă, să-i plătească lui unul nu știu câte sute de mii de euro. A mai venit o factură de vreo 30.000 de tricouri de la sponsorul oficial al echipei comandate de Cota Zero, apar din ce în ce mai multe și cred că o să le fie greu suporterilor să tot plătească astea din urmă. Plus că ai cheltuierile curente cu salariile lunare, cu apa, acum n-ai apă, lumină și asta nu prea ai că s-a terminat campionat. Dar îngrijitorii de la teren, mă gândesc, nu? Oamenii care lucrează la bază pe la Săftica și așa mai departe sunt, plus contractele fotbaliștilor. Și cred că va fi din ce în ce mai greu pentru Dinamo dacă nu găsește într-adevăr niște oameni cu bani care să investească în locul lui Cota Zero să se mențină pe linia de plutire. Mai mult decât atât, dacă mai scad și contractele la un maxim 5.000 pe lună, de 5.000 pe lună maxim vor avea și jucători. Și abia s-au scăpat ei de la retrogradare cu dăia de 15, 20, 25 de mii. Da, cu dăia de 5. Deci, să anunță vremuri nasoale. Amintirile ne chinuiesc, dar spre deosebire de ăsta cu școala de fotbal, de nu știa el ce să le spună la copii, bă, noi măcar avem amintiri și am făcut ceva. Și o să vă povestesc tot... niște întâmplări sau o întâmplare de când eram junior la Steaua, antrenor, cum bine știți,
Lajos Sădmăreanu, Ludovic Sădmăreanu, Facheti de România, component al echipei naționale mulți ani, de fotbal, bineînțeles, și vă povestesc de, cred că aveam în jur de 14 ani. Cred că în jur de 14 ani și am fost în cantonament la Bușteni, la o vilă pe lângă hotelul BTT Bușteni, unde la vila respectivă nu avea cantină, restaurant, nu avea nimic decât camere, parter, etajul 1 și 2, unde stăteam doar noi, echipa noastră, 20 și ceva de copii, cu un doctor, antrenorul și unul, doi părinți care veneau tot timpul, erau din ăia care erau oamenii buni la toate. Aveau rol și de, nu știu, antrenor secund și de director sportiv și de ceas deșteptător și de omul care anunță programul și de, ca să le fie un pic mai bine, copiilor lor. Iar ăștia care erau așa pe lângă echipă niciodată nu erau dintre ăia care, bă, indiferent ce ar fi fost, jucau. Acolo. Înțelegeți voi? Și stăteam la vila asta aici și mergeam și mâncam undeva la un restaurant. La vreo 10 minute de mers pe jos de vila asta unde stăteam, spre în direcția hotelului BTT. Mai făceam antrenamente, dar rar, pe terenul de handbal de la hotel de acolo, când făceam al doilea antrenament al zilei, după ce dimineața era un antrenament de, îți spuneam pioneze, ficatul, spunea ăștia plămânii la lucru, dar nu mai puteai să respiri. După amiaza, ca să te păcălească antrenorul și să îți depășești limitele, să nu mai simți oboseala, ce putea să facă? Trei echipe sau patru și să juca pe handbal, pe bitum, pe ciment, două goluri sau 10 minute. Și să făceau pierzătorii cu pierzătorii, învingătorii cu învingătorii și așa mai departe. Și atunci, ca să câștigi și aia, nu mai simțeai aia 15 km care i-ai alergat dimineața. La ora 11 și la ora 4:30-5 când era al doilea antrenament, alergai ca să câștigi, dădea boala în tine și așa creșteai capacitatea de efort și făceai pregătirea aia, care se spunea că pregătirea de iarnă, dacă o faci bine, te ține un an, un an jumate. Eu ce vă povestesc acum să întâmpla tot iarna, atât că terenul ăla acolo de beton avea zăpada dată după el și jucam pe beton. Iar mai mergeam de la cabana aia unde stăteam, de la vila aia unde stăteam, mai mergeam vreun sfert de oră pe jos, traversam șinele de tren și mergeam în Bușteni acolo la terenul de fotbal unde își făcuse și Jean Gavrilă sau nu știu, își făcuse un domn acolo, școala de fotbal Euro-Africa sau ceva de genul ăsta și aduceau jucători de prin Africa și îi ținea acolo, îi pregătea și pe urmă îi împărțea pe la divizia A, divizia B, pe unde le găsea loc. Cel mai reprezentativ de acolo care a ieșit, Dumnezeu să-l odihnească, portarul care a fost pe la Brașov, Ibrahim Dosei. Și așa ne pregăteam de copii. Dimineața alergam, pleca cu un părinte de ăsta la ora 8 și ceva după ce termina micul dejun, nu se mai întorcea la cabană și pleca pe munți, unde îi spunea Nea Laios Sădmăreanu și ne aștepta acolo. Și noi din fața cabanei, în două grupuri ca să nu încurcăm traficul până ieșeam spre pădure sau spre munte ca să o luăm pe potecă, în două grupe și dădeam drumul și zicea Nea Laios și o luați pe acolo așa așa până îl găsiți pe Nea Cutare. Când îl găsiți pe Nea Cutărică, vă întoarceți. Și asta dura
o oră, o oră și 10, 50 de minute, depindea de traseu. Și te duceai de nebun și când ajungeai te scria nea Vasilică, pe carnețel, ăla, că se mai întâmpla, că mai erau de ăștia șmecheriți și se opreau la mijlocul drumului și stăteau un șanț. Sau stăteau pe marginea drumului până se întorceau ăia primii care ajungeau la capăt și pur se întorceau cu oia și mamă ce antrenament am făcut că la toate vârstele sunt și de ăștia care încearcă să păcălească sau nu pot practic să alerge și zic bă, decât să mă mai duc până acolo nu mai pot și să opresc și să întorc înapoi cu oia care au întors primii și după aceea duș, dar repede că fiind cabană și aia nu te ținea boilerul nu știu cât, ca la armată, pa, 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 ne îmbrăcam, mergeam pe jos la restaurantul ăsta, mâncam, ne întorceam înapoi, odihnă, al doilea antrenament, duș, masă și pe urmă stăteam acolo că nu, având 13-14 ani, nu ne lăsa să ieșim așa de nebuni. Și așa ne antrenam. Mai mergeam când se putea, că era totul pe bani. Să strângeau bani de la părinți, să mai cumpăra ciocolată, să mai cumpăra fructe, să mai găsea cât o sală de jocuri cu teren de handbal și mai făceam cât un antrenament tot așa după amiază acolo, numai jocuri, fotbal în principal. Când erau antrenamentele foarte grele dimineața, după amiază aveam jocuri. Când erau antrenamente mai ușurele, dimineața, după amiaza mergeam la teren și făceam și acolo niște alergări de 400 de metri, de 600 de metri, de 800 de metri, ceea ce însemna două ture sau o tură jumate sau prin zăpadă până la genunchi. Sau alergam 15-20 de minute, punea ala și toată echipa pe lățimea terenului, da? Și alergam de la o poartă la alta. De ce? Ca să bătătorim zăpada aia care era până la genunchi, cât de cât să o bătătorești. După ce terminam alergarea asta, mai jucam și două reprize de 20 de minute, de când degaja portarul, cădea mingea cu țurțuri pe ea și nu mai vedea în zăpadă. Chemai minerul să o caute. Și vă dați seama, era forță pură, că nu erau săli de forță și nebuneli de astea cu puls testere, cu ceasul să-ți arate secundele, minute, luai pulsul, puneai mâna la gât aici și zicea antrenorul, numără! Și numărai, stop, cât ai avut, bă? 32, 28, e bine. Sau țineai aici la mână, la fel. Cel mai ușor, că dădeai mânușa jos din mână, că era fric de înțepeneai, puneai mâna la gâtlej și nu te strângeai prea tare să nu te sugrumi singur ca dobitocul să cazi în zăpadă. Și asta vă povestesc din copilărie pentru că am văzut că v-a plăcut povestea de ieri și să vă spun așa, cei care aveți copii la fotbal, cam cum se antrenau copiii pe vremea aceea la fotbal și cam ce antrenamente se făceau. Acum văd că, mamă, să pleacă în Grecia, sper să se plece iar cu perioada asta nasoală, dar acum copiii nu mai, când e iarnă merg în Turcia, vara merg nu știu unde e clima mediteraneană temperată și așa mai departe. Nu. Pe vremea aia se mergea la munte, iarna se mergea la munte și vara se mergea la mare. La mare se mergea la Eforie Nord, că era mai ieftineană, iarna se mergea la Azuga, la Bușteni, la unde era tot mai ieftin. Nu te duceai la Predeal, la Sinaia, la nu, că era zăpadă, era iarnă și acolo mergea lumea la schi și erau niște prețuri de sărai din clăpari. Și te duceau la... Și asta era forța care o făceai. Dimineața făceai forță că alergai pe munte și te duceai pe niște văgăune de alea de urcai de... îți blestemai zilele. La întoarcere, când începeai să cobori, deja nu-ți mai simțeai picioarele. Iar antrenamentul de forță era cu mingea, e adevărat, fotbal, dar în zăpadă până la genunchi. Și tot timpul meciurile alea după 40 de minute se terminau 0-0, 1-0, 1-1 câteodată, niciodată nu se termina 4-2 sau 6-4. Nu, că na, ajungeai la poartă din când în când și era greu să te lase ăla, să-ți ridici mingea, să dai din voleu, să n-aveai timp. Și atunci era o luptă, oarbă așa în zăpadă, dar alergai de nebuneai. Cum aveai o secundă
timp, ridicai mingea, te dai tare în față, fugea toată lumea după ea și fugeai prin zăpada aia, de simțeai picioarele atât. Dar, bine, eu nu zic acum că nu e bună știința asta și nu e bună metodologia antrenamentelor și așa mai departe, dar noi ca români parcă pe vremea aia și datorită faptului că nu pleca toată lumea după două șuturi la poartă în străinătate, erau rezultate mai bune. Că era Luceafărul, că nu plecau seniori în străinătate, că din diverse motive, poate și pregătirea era mai spartană, mai rusească și erau alte rezultate. Vara se mergea la mare, la Eforie Nord de obicei, eu la Eforie Nord am fost de vreo 3-4 ori, acolo m-am și intoxicat cu pește după vreo 3-4 zile, de atunci aveam tot, era mai mic, aveam vreo 11-12 ani, cred, și era, nu e pește ca Stavridul, nici echipă ca Rapidul, adică era nicio masă fără pește, vitamina dai din coate și nu te neci în peștele. Și să mânca dimineața, să mânca pește, la prânz să mânca pește, seara să mânca pește. Și un fel de mâncare era cu pește. Dimineața era pateu de pește sau pește la conservă, la prânz era pește prăjit sau ciorbă de pește, seara era șnițel de pește, totul era ceva și cu pește. Și după vreo 3 zile m-am făcut cât un balon, am vărsat și mațele din mine și m-a dus ăia la doctor acolo pe perfuzii, pe aia a dat, ne-a luat eu și telefon acasă, că era cu fix, numai după amiaza când veneau părinții de la servicii, le-a zis părinților ori să vină să mă ia de acolo, că n-are ce să facă cu mine, că trebuie să-mi dea să mănânc altceva, că a zis doctorul să nu mai mănânc pește, ori să trimită bani la, prin nu știu cum să trimitea, la poștă, mandat poștal sau nu știu cum, și să mă ceară separat acolo să mănânc și să plătesc. Din momentul ăla n-am mai mâncat nici pește, nici când mai m-am emancipat și eu am aflat de fructe de mare, de nebunii de astea, nu, nici să nu le văd, nici sushi, nici pește, nici fructe de mare, absolut tot ce are legătură cu, cred că n-aș putea să mănânc nici friptură de mare sau carne de mare, că am așa ceva pe creier, că miroase a pește, că are gust de pește, că și la pește pescar fiind, și asta e de râs pentru pescari, când scot peștele din mincioc sau când mai bag câteodată în juvelnic ca să fac la finalul partidei de pescuit pozele, am mănuși de alea chirurgicale și pe alea mă spăl când simt balele alea pe mănușe sau când fac poză pe mâini, înnebunesc, mă spăl, îmi dau cu spir pe mâini, nu suport, mi se întoarce stomacul pe dos, la fel când mă duc prin nu știu ce supermarket și au raion de ăsta de pește, de separat, de să vinde pește proaspăt, mă seacă la inimă mirosul ăla și nu. Și la mare la fel decurgeau antrenamentele, atât că la mare era puțin mai distractiv, că stăteam la hotel, la Eforie Nord tot timpul stăteam la hotel, te mai ducea la piscină, după fiecare antrenament făceai mare, baie în mare, dar tot așa făceai alergări și jocuri pe nisip, care să joci pe nisip fotbal sau diverse jocuri e moartea căprioare, e de 10-15 ori mai greu decât pe gazon sau pe sintetic, că fuge suprafața tot timpul, îți intră piciorul în nisip, trebuie să împingi mai tare și obosești și aia făceam, de două ori pe zi, că la mare n-aveai unde să te duci să alergi pe coline și asta făceam, după fiecare antrenament, stăteam acolo, ne mai dădeau antrenorii câte un suc din când în când, dacă nu apă de la cișmea în bidoane de alea de 5 litri de benzină, apă de la cișmea și băgam toți botul în bidon și beam apă, după aia intram organizat cu oia 2-3 părinți care erau acolo cu antrenorul în apă. Mai stăteam puțin la plajă, mâncare, somn și iar la plajă, la mare. Antrenament, iar la soare, la apă, la masă și somn. Și așa ne pregăteam. Ne pregăteam, zic eu că pentru vremurile alea ne pregăteam bine. Iar asta cu pregătirea asta spartană și dură, am prins-o și la seniori,
și am prins-o la divizia B. La divizia C nu prea, că nici antrenorii nu erau cine știe ce și aveau un cuvânt de spus martalogii. Haide bă, iar alergăm, hai bă, iar facem, iar ori... Și nu prea se făcea. Și la alergările alea că am prins și cu aversa și cu electromagnetica și cu... Am prins cantonamente de aia, mai bătrânii erau tot timpul ultimii sau să piteau în bârlogul ursului și ieșeau la final. Ăla antrenorul se făcea că nu-i vede și așa mai departe. La divizia B, în schimb, l-am avut pe Romică Gabor la Hunedoara, care făcea și făcea ca lumea. L-am avut pe Marin Radu II la Fieni, care era criminal. Deci țin minte că făceam niște antrenamente fizice la stadion în timpul campionatului. De marțea plecai îngenunchiat de la stadion. L-am avut pe Viorel Hizo la Rapid de 2-3 ori, care dacă prindeai un cantonament de iarnă la Poiana Brașov, că acolo mergeam, că avea Copos Hotel acolo și încă îl mai are, dacă prindeai cu Hizo o pregătire de iarnă și puteai să o faci din prima până în ultima zi, 2 ani de zile erai pregătit fizic. Că avea Hizo niște trasee și niște timpi și niște haltere și gantere și dă, te rupea în două. La fel am prins, dar n-am prins cantonament de iarnă, pentru că m-am dus cu o zi și în iarnă am plecat, iar în vară m-am dus cu o zi înainte să înceapă campionatul la Suceava. L-am prins pe Magiun, pe Marin Barbu, prietenul meu, care la fel era criminal. Știa o pădure pe lângă Suceava, pe acolo, de ne ducea cu rata și tot timpul primul antrenament al săptămânii sau al doilea antrenament era la pădurea asta, care avea el tura mică, tura mare, îl punea pe antrenorul secund să stea printre, pe unde puteai să tai pe acolo prin pădurea aia, să stea pitit pe acolo, să zică hei, hei, mai încolo, ați greșit poteca, și te rupea în două. Iar la sala de forță nu exista la Suceava sală de forță. Sala de forță era pe marginea terenului, sau în spatele porții la areni, la stadion, unde erau haltere populare, garduri făcute din, nu gardulețe de-astea de plastic, nu frate, erau garduri făcute în fabrică, în uzină, sudate, de 30 de centimetri, de 40, de 50, erau gantere făcute cu cauciucuri de mașină cu ciment în ele sau băr de-alea de fier cu câte o biloaie de plumb așa, de trăgeai de ele, de zrupea cocoașa în două. Nu era nebunia asta care e acum cu totul. Așa erau vremuri. Și iar Barbu, criminal, l-am prins pe Pițurcă la Steaua, care iar, pe ce să vă spun, cu Pițurcă la Forban, programul era în felul următor. În cantonament, vorbesc iarna, luni, trezirea 6:30, la 7 jos, primul antrenament al zilei, îi spunea înviorare. Înviorarea te spărgea în două, alergai 10 km la înviorare. Veneai la Forban, la cabană, îți făceai duș, coborai la masă și până la 10:30 dormeai, că era împachetat, dormeai. Ăia mai deștepți, când urcau de la masă, de la micul dejun, să îmbrăcau un echipament pentru primul antrenament. Că ăla primul era înviorare. Și dormeai până cu 5 minute înainte să cobori jos. Coborai jos, la ora 11 începea al doilea antrenament, care se făcea pe teren, unde era zăpada, că o dădeau soldații de acolo, era așa cam de 10 centimetri. Ca să faci și forță, dar să poți să controlezi și mingea, să mai poți să dai la poartă. Și acolo făceam diferite exerciții cu mingea, intercalate cu serii de alergare. De o tură, două, trei, patru, depindea de perioada de pregătire, da? În câta zi de cantonament ești. Masă, odihnă, la ora 5:30 la sală, da?
patru echipe, două echipe lucrau în sala de forță, că la Forban era sală de forță pentru halterofili, pentru ruibiști, pentru boxori, pentru așa mai departe. Era o cameră de 20 de metri, 25 de metri pătrați, care era sala de forță denumită, tot cu aparate populare, da? Și două echipe în sala de jocuri miuță, da? Jucau aia 10 minute, să juca pe ceas, nu două goluri, sau să juca pe ceas 10 minute, de ce? 10 minute lucrau aia în sala de forță, 10 minute aia jucau fotbal. După aceea se schimbau, da? Care jucaseră fotbal la sala de forță, da? După aia se jucau pierzători între ei. Ăilalți care câștigaseră al doilea meci la sală, cu aia care erau deja, care câștigaseră primul meci. Și la final, câștigătorii între ei, pierzătorii la sală iar. Și să termina asta, în sală, încă în sala de jocuri, de data asta pe jos, pe parchet, încă 30 de minute se făceau flotări, abdomene, bărcuța, mărcuța, genoflexiuni și așa mai departe. Și așa făceai luni, marți și miercuri, 3 zile. Joi, după 3 zile, era zi liberă. Zi liberă însemna că te trezești dimineața, mănânci și pleci cu autocarul sau camioanele alea de armată până la asfalt, de la Forban, camioane cu prelată de alea de armată. Te lua de la Forban camionul, te cobora până jos la asfalt, acolo te aștepta autocarul la piscină, la Hotel Orizont, în predeal. Să stătea la Hotel Orizont până la ora 1:30-2, da? La masaj, la saună, la bazin, la 2 îmbarcarea, până la zăpadă, în camion, să mânca, cine vroia să odihnea, cine nu, până la ora 7:30-8, când era cine avea liber. Adică puteai să iei 4-5 km prin zăpadă să te duci la Pârâu Rece. Să mergi o oră pe jos, stăteai o oră la Pârâu Rece, o oră jumate te întorceai înapoi, că la urcare era mai greu. Dar trebuia să fii prezent la masa de seară, ca să înțelege și viața asta ușoară de fotbalist, că sunteți care mă tot înjurați pe aici, că ce mare greutate, bă, că cu piciorul minge, că dăștea ca ăsta care are școala de fotbal. Și aveai joi liber, pe urmă. Joi liber, așa cum v-am spus. Pe urmă urmau iar 3 zile, cum v-am spus. 3 zile câte 3 antrenamente pe zi. A patra zi era iar liber, da? În ciclul ăsta a patra zi, că ea normal era a 8-a zi. Pe urmă aveai ziua a 9-a, a 10-a și a 11-a, sau care venea ele zilele, urmă că aveai 3 zile a 4-a, cu 3, 7-a, 8-a, 9-a, 10-a, 11-a zi, iar aveai 3 antrenamente. Și nu să mai, a patra zi nu mai era cu piscină și aia, a patra zi să pleca. Sau dacă era mulțumit neapiții de cum au decurs lucrurile, făceai 2 zile cu câte 3 antrenamente, ultima zi, ultimul tronson, iar a treia zi, care trebuia să fie tot cu 3 antrenamente, să făcea înviorarea la dimineață, să mânca micul dejun, al doilea antrenament la 11, să mânca de prânz, iar după masa de prânz se pleca la București. Și atunci ziua liberă și de regulă după cantonamentul ăsta erau 2 zile libere, că mai erau jucători din provincie care îi lăsa să plece acasă, aveai liber și te vedeai la București. Cam asta era așa pregătirea ușoară. Ca să înțelegeți. Sper că nu a fost pe plictiseală. Vă mulțumesc pentru interes. Rămâneți sănătoși. Să ne fie bine. Nimic mai mult. Să ne fie bine și să ne auzim sănătoși. V-am pupat, toate cele bune și nu uitați. Fiți buni azi, fiți buni mâine, că până la urmă ne va vedea cineva. Vă salut, prieteni!